va prezenta o lucrare de atestat. Dacă vi se pare prea mult cuvântul atestat, o să vă explic și ea despre ce este vorba. Te rog, Valeria. Bună ziua! Mă numesc Cazacu Valeria și sunt din Republica Moldova. Cred că faptul că să vin la liceu aici a fost una dintre cele mai importante în viața mea decizii pe care le-am luat alături de familia mea. Atelierul a fost locul unde mi-am petrecut cel mai mult timp în acești 4 ani de studiu, pentru că sunt a 12-a. În ultimul an am susținut o lucrare de atestat în care am făcut Centrul Cultural Heydar Aliyev. Este una dintre iubitele mele clădiri și a fost o provocare foarte mare pentru mine când am ales-o. Însă, studiile pe care le-am acumulat la atelier din clasa 11-a, în acești 2 ani, mi-au permis să-mi aleg un proiect atât de greu, pe de-o parte, și foarte, foarte interesant. Faptul că am fost susținută de doamna profesoară Liliana Geliman, de fiecare dată când îmi puneam provocare, m-a ajutat să capăt o încredere în mine și chiar dacă mă iau uneori emoțiile, reușesc să le fac față pentru că am făcut niște exerciții atât în arhitectură cât și în arta de a vorbi în fața publicului. Și de aceea mulțumesc foarte mult pentru că ați fost alături de noi în această perioadă foarte importantă, în perioada adolescenței noastre, în perioada în care ne regăsim. Aș vrea să prezint atestatul meu. Este Heydar Aliyev Center, construit de Zaha Hadid. Așa cum spunea filmă, secolul 22 este mai aproape decât ne putem imagina. Iar dacă cineva susține contrariu, îl invităm în capitala Republicii Azerbaijan, Baku. Într-o suburbie nouă a orașului a fost construită Centrul Cultural Aliyev. Este una dintre cele mai neobișnuite clădiri. Cine nu știe despre ce este vorba, se trezește brusc cu o ciudățenie albă în fața ochilor săi. Și este ferm convins că a pășit către viitor sau că extratereștrii ne-au invadat exact pe la Baku. Azerii au reușit să ridice această construcție inedită, căreia cu greu am putea să-i definim forma. În opinia creatoarei sale, Zaha Hadid este o arhitectă britanică de origine irachiană. Clădirea reprezintă un val imens ce se înalță spre cer, după care se sparge și alunecă către pământ. Liniile fluide simbolizează continuitatea dată de valurile nesfârșite. Un amănunt interesant și foarte important care vine în susținerea acestei idei este că nicio linie dreaptă nu se regăsește în construcția exterioară. Mulți dintre cei care au văzut pentru prima dată proiectul, chiar și cei mai optimiști, nu au crezut că ar putea fi realizat. Heydar Aliyev a fost primul președinte care a condus după ce țara s-a desprins de blocul sovietic. Iar la 3 ani după moartea sa, a fost hotărât să fie ridicat un edificiu măreț care să-i poarte numele, un simbol al națiunii. A apelat la cea mai în vogă arhitectă, deoarece nu se punea problema. Azerbaijanul este una dintre cele mai bogate țări, cu zăcăminte uriașe de petrol și gaze naturale. Astfel, la 26 decembrie 2006, prin decret prezidențial emis de Ilham Aliyev, fiul lui Heydar Aliyev și actualul președinte al Azerbaijanului, centrul Heydar Aliyev urma să ia naștere. Construcția a pornit în 2007 și la 5 ani după lucrări intense a fost inaugurată la 10 mai 2012, exact la 89 de ani după nașterea, de la nașterea fostului președinte. Situat pe un teren imens, la o suprafață aproape de 16 hectare,
centrul cultural impresionează la propriu, de departe pare clar un muzeu. A fost construit din 12.027 de plăci special construite de forme variate, care formează cei 40.000 de metri pătrați de acoperiș, care se contopesc la un moment dat cu asfaltul. Înălțimea maximă a acestui val este de 74 de metri. Clădirea a fost proiectată astfel încât o mare cantitate de lumină să pătrundă în interior. Clădirea, cea mai importantă parte, este muzeul, dedicat postului de președinte, venerat de cuplul său, iar intrarea costă 15 manați. Dacă doriți. A doua secțiune reprezintă sălile de expoziție, birouri și cafeneaua. Iar a treia și poate cea mai importantă este auditorul, o sală dedicată concertelor, simpozioanelor și conferințelor. Zahar Hadid este un nume de referință în arhitectura modernă. În cărările sale, spațiile interioare capătă fluiditate, în timp ce exteriorul capătă forme lichide. Revenind în Baku, putem spune că azerii au pășit cu încredere către viitor. Astfel, fostul președinte spunea: "Nu stăgine ghidam, iodan, cetim, iod, iohtu." Nu există un drum mai greu decât drumul către independență. Mulțumesc! Mulțumim, Valentin!